Salutare băieți, ce faceți? Știați că înainte să începeți nu trebuie să aveți 100 de tricouri? Puteți începe pe piață cu 10 bucăți. Exact, 10 bucăți, deja poți să testezi piața și să-ți faci o bază, o idee despre ce vei vinde, despre ce cere piața. Problema e că mulți oameni se gândesc, o să cumpăr și o să-mi rămână pe stoc. Dar problema nu e să cumperi puțin, ci să cumperi greșit, nu-i așa? Poți să cumperi 10 bucăți, nu trebuie să fie toate la fel, ia un mix. La capitolul ăsta, de obicei, sunt 3 criterii, nu? Elementele de bază, care funcționează întotdeauna, nu? Genul de tricou mereu la mare căutare este cel al persoanelor cărora le plac cămășile elegante, în general nu al fanilor sportului, ci al celor cărora le place acel tip de cămașă. De obicei, purtătorii de cămăși nu. Vintage, retro, e foarte popular pentru acești oameni și se pariază pe el, nu? Câteva lansări noi, câteva ediții limitate, câteva colaborări, parteneriate cu anumite branduri. E bine? Da, asta e pentru testare. Și aici, băieți, testați 3 motoare de vânzări, bine? Ceea ce este, evident, ceea ce reiese întotdeauna în estetică, nu-i așa? Băieții cărora le place acel tricou pentru stil și sunt bine, pun pareu, produs nou, dar o lansare de ne. Ai 3 motoare acolo, bine? Să lucrezi în domenii diferite din ne. Și asta. Expresia e simplă. Trimit un lot mic. Spune-mi mărimea și modelul ca să-l pot rezerva. Dacă, de exemplu, apar 5 persoane care cer același tricou, e bine, nu ghicești, nu-i așa? Întâmpinați cerere. Și apoi vine o parte care schimbă totul. Nu mărești investiția până nu colectezi semnalele de vânzare, adică vei posta tricourile pe care le ai, evident arătând calitatea și detaliile tricoului. Și abia atunci vei începe să colectezi semnale despre ce cere publicul, despre ce solicită piața. Scopul acestor 10 bucăți nu este un profit uriaș, uită de profit uriaș, da? Aceste 10 piese sunt pentru tine, ca să descoperi ce se învârte și pentru cine se învârte. De acolo poți începe să-ți faci un program sigur, bine? Asta e tot, oameni buni. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, te rog să lași un like. Bine, grozav? Acest videoclip e grozav pentru oricine vrea să înceapă prima serie, bine? Și pentru cei care ar dori să cumpere în cantități mai mari, este în regulă? O să las din nou, ca de obicei, contactul furnizorului aici în descriere. Și asta e tot. Suntem împreună. Mulțumesc!